tuturor la un nou video de Minecraft. Acest video va fi tot făcut pe Skyward. O să încerc ăsta să vedem dacă merge. Da, super, merge. Asta este pe echipă, cum vedeți. Adică cum puteți vedea. Aici se face la mic. În blazele. Bă, să o atâția setare. Bă, puțin. Luați-mă. Acolo. În toate părțile numai acolo mă uită. Știu. Nu aici că nu m-am loghat. Hai pe Hypixel. Aici nu sunt în echipă. Oh my god, mi-a luat. Gata. Jucăm Skywars. Ok. What? Hai că mă băg acum. Pur și simplu mă băga înainte la Skywars. 2 planete. Gata. Am exersat Skywars de puțin, așa știu eu. Câte blocuri am luat? Acum nu mai deschideți cu cămița. Să e bine. Bă, cine fraierul ăla care a murit deja? Fraților, mai bine merg înapoi. Că deja tot centrul este ala. Dacă nu fac eu pe aici. Pămura asta e. Da, sunt. Da, am nici armură, poate mi-au băgat kit. Da, am uitat că... Nu vezi care unde te urci. O să mă duc surați tu. Mi-am gândit că dacă fuge rede. Dacă mă bat cu ăla m-am dus. Oh my god, ce-am făcut? Ce-un ort. Ce-ai făcut, mă, nene, mă? Ce-am făcut? Trebuie să stau eu liniștit. Așa, sunt în itemele. Deci, nu am făcut nimic în centru. Super, iar acest split. Aici. Uite, deschis eu.
Nu am luat. Altă dracu și ce asta. A, 15 de cârpe, mersi. Deci, nu știu pe cât paris că iau bătaia acum. Oh my god, oh. A venit unul de la pensula mea. Deci, cred că mă bați asta. Am puțin lag. Bați, l-am bătut? Da? Ba, nu, ba nu. Bă, da, l-am bătut, da. Aia atunci, a murit asta. Băi, nebunul, 4 plări mai sunt. Cum am supraviețuit eu, mă? Da. E o cărțeală, fac pariu. Eu care aveam spray de cârpe. Unde e, mă, casca? Uite. Să nu vină nimic. Hai, hai. Regenerează-te. Shift, mamă, 2, 3. Las. Ce-o să-mi printre ea? E nebun? Cum se regenerează viața deloc? Hai, mă, viață. Hai. Dacă-i acum. A, mă mir că mi-am mai scăzut. 3 plări mai rămas. Ai văzut voi când mi-a scăzut? Crezut cu Romic Paragonul meu. Hei! Să mă bag gura, dar ce să mă bag gura? N-ai. Bine că și eu sunt doar pantaloni. Nu, eu nu pot să mă bat. Ia uitați-vă cum scade din viață. Este foarte prost Skywars-ul ăsta. Ia uitați-vă acum. Viața aproape full viața. Ridic după shift. Deci mi-a scăzut de vieți jumătate. Nu am ce să-l bag pe ăsta pe shift, dacă vine aici. Pe... Poate... Mamă. Hai pixel de 2 bani. Ce bine de mult. Nu știu pe shift. Nu, sunt mort. Scuza sunetul. Da, eu sunt mort.
Să mă risc că văd cât e de furt. Oh my god. Mă risc. Vreau să mă risc. Copii ăsta e mai bun. Eu o să închei episodul aici. O să las să fie sabia. Oh no. Ia bate. Ce ți-am tras-o? Mi-a tras-o. Are și un sabie de diamond. Hai. M-a bătut! Dar stai, care dintre noi a criticat? Că nu sunt sigur că m-a bătut. Da. Da, el m-a bătut. Dar cum m-a bătut? Dar n-ai cum. Aveam lag eu. Pur și simplu de mânier, nu? Nu e când ai lag și nu e când. Cinci, 4, 3. Nu mai avem timp dacă sunt buni. Adică închei episodul ăsta. Nu a și lag. Rup acum. Și voi nu o să vedeți. Din puțin m-a făcut aproape full armură. Cum, doamne, iartă-mă, m-a făcut aproape full armură. Ai de capul. Ce plate. Îmi pun armura asta. Ia uitați ce chitam. Am câștigat. E sabie ce-mi trebuie acum. Dacă nu-mi dă sabie, mor. Fraților, ai văzut ce kit mi-a dat? Kitul ăla. Dați 2 like-uri pentru kit. 2 like-uri să sunt de milioane. Ca să vedem ce mai avem. Provizia. Stai, am kit. S-a dus kitul. E nebun? Doamne, m-am bucurat ce kit. Tot mai trebuie. Mixări. Să avem 2 rând. Încă 2. Putem. Cu 2 pe aici. Dacă nu-i păstrezi pe ăstia. Vedeți că am luat și tot mai sunt acolo buturi. O să încheie episodul cam pe aici. Sper că v-a plăcut. Să mai susține seria mea de Skywars. Și sper că v-a plăcut.